Salutare lume! Astăzi am să vă arăt cum conectez eu boxele mari pe o boxă JBL Charge 3. Deci uitați aici, am găsit-o aruncată la gunoi. Uitați aici cum arată, deci partea asta e spartă, e ruptă. Așa, uitați asta ca la partea de jos de la baterie. Uitați și voi cum arată, e distrusă. Am dispăcut-o și deci boxa este funcțional numai difuzoarele, este problema cârâie, problema difuzoarelor. Așa. Bateria s-a încărcat, e încărcată acum. Da, deci am pus două boxe. Bine, asta e cu boxa mare, e deconectată. Am să fac probabil boxa mică. Uitați, vă arăt și boxele. Uitați, boxa mare la nei și asta la altă de combină. Și acum am să îi dau drumul pe boxa de combină. Acum am să-l conectez. Deci acum, după ce l-am conectat cu laptopul, am să-i dau drumul la o piesă muzicală. Volumul o să fie dat la maxim. Așa. Acum am să mut pe boxa mare. Deci acum am deconectat boxa mică, o vedeți aici, și am conectat boxa mare. Și acum am să-i dau drumul la muzică, tot la fel la maxim. Uitați și voi impedanța acestor difuzoare, vedeți, aproape 4 ohmi, așa, difuzoarele astea care cârâie în momentul când le pun pe boxa lor. De exemplu, am pus mai înainte pe o stație și totuși nu se mai aude cârâitul ăla așa de tare. Totuși bănuiesc să fie problema și de la terminale, bănuiesc că undeva terminalul este întrerupt sau mai știu eu ce, nu face contact cum trebuie și apare cârâiala. Că uitați și vă, la difuzorul ăsta au trebuit să pun cleștile de măsurare direct pe terminal ca să pot măsura impedanța acestui difuzor. Așa, deci la asta totuși stă lipit mai bine, dar tot mai face figuri. Da, deci prin urmare difuzorul, boxa aia mică are impedanță de 6 ohmi și boxa mare are impedanța de 16 ohmi. Așa, deci comparativ cu astea. Acum am să mă apuc de desfăcut această boxă să vedeți și voi cam ce conține. Așa. Da, și voi bateria de cât este. Așa.
Prima dată am să deconectez bateria. Deci, cam așa arată placa de bază. După cum puteți vedea, este construit cu un circuit integrat TPA 3118. Așa. Acest integrat bănuiesc că funcționează în clasa D, la o tensiune foarte mică de 3,7 V. Așa, aici mai are un PCM decoder. Uitați aici, făcut de ăștia de la BB. Probabil decodează semnalul digital. Aici este receptorul Bluetooth. Ne vedeți asta. Deci,
cam asta e configurația. Aici e partea de încărcare, vedeți și voi, care încarcă bateria. Aici e mufa de la baterie, chiar lângă partea pe unde se alimentează și se încarcă el. Uitați aici cum are în spate, deci poate să primească și să dea curent mai departe, cum ar veni să încarci un telefon. Da, deci totuși nu văd nimic ars, pârlit. Pe aici văd totuși că au avut ceva aici, o umblătură, o deslipitură. Acum nu știu dacă a fost făcut de o persoană fizică sau e făcut în fabrică lucrul ăsta. Deci, da, deci asta ar fi una din umblături. Acum eu totuși cred că e făcut de fabrică pentru că s-a deslipit destul de greu. Deci cam așa arată placa de bază și pe verso, uitați, cam așa. Am mai observat și că acest condensator a fost lovit, cred că așa a fost fabricat, cu condensatorul ăsta lovit. Asta am să încerc să-l înlocuiesc. Uitați aici și dimensiunea bateriei. Deci cum ar veni două baterii din astea și cât una din asta. Deci aici sunt tot două baterii cum ar fi astea de aici, numai că au o capacitate mai mare. Uitați și voi, în total are 6000. Așa, și o celulă din asta are undeva la 2200 sau 2400. Așa, el e ca dimensiune. Dacă ar fi să înlocuiesc bateriile, uitați și voi, nu încape nici așa, nici dacă le pun. Numai una singură atâta pot să îi pun. Și asta înseamnă o capacitate mai mică. Da, dar oricum nu este nevoie să înlocuiesc bateria, dar deci cam așa arată. Deci cam astea sunt toate piesele de la acest JBL Charge 3. Așa, difuzoarele, tot, placa astea. Deci, da, cam asta a fost videoclipul. Sper că v-a plăcut. Să nu uitați, dați like și subscribe. Asta, deci cam asta a fost. La revedere!